Salutare tuturor, bine ați revenit pe canalul de YouTube Doar pentru Dunăreni. Sunt alături de George, controlul dăunătorilor. Vă salut pe toți. De un an și jumătate tot vorbisem să ieșim împreună la pescuit. În sfârșit s-a nimerit să ne unim așa forțele pe malul Dunării. Din nou o partidă în condiții grele. Dunărea a scăzut cam 3 metri de acum 2 săptămâni când am fost ultima dată pe zona Giurgiu. Suntem din nou tot pe zona Giurgiu. Pescuim în principiu la feeder, însă o să încercăm și la somn. Introducerea e a doua zi, noi suntem de aseară. Am prins deja câțiva pești, aseară am luat și 2 somotei. Feederul merge decent așa, am avut și o ruptură de dimineață de mreană. Morunaș în principiu, cam asta e pe zona pe care pescuim. Odată cu retragerea apelor, însă, vedeți și voi cam care sunt condițiile la Dunăre în momentul de față. Noroi, plin de noroi. Prea multe nu sunt de spus despre partida asta. Cum am zis, încercăm la feeder. George pescuiește pentru prima dată la feeder. Se distrează și el aici cu câțiva morunași. Sperăm și pe parcursul zilei, pentru că avem niște lipitori destul de mari, care nu pot fi scoase din cârlig de pești mici. N-am făcut introducerea seară, a plouat și când am venit, a plouat și toată noaptea. A fost de muncă cu montarea cortului, cu lansetele, cu tot ce ține. Încercăm așa să scoatem tot ce e mai bun dintr-o partidă în condiții grele. Dunărea în scădere masivă și astăzi cade cam 20 de centimetri pe zona Giurgiu. Noroi foarte mult, peștele destul de apatic, peștele mare. Cu siguranță că pe scăderile astea va fi complicat de prins ceva notabil, însă e o nouă ieșire, încercăm să scoatem tot ce putem și știți bine, pescuind doar pe Dunăre, a ajuns să pescuiești în cele mai grele condiții, și cu țânțari, și cu noroi, și cu cote scăzute, și cu ape mari, însă cam asta, ploi. Am avut o parte și de o furtună destul de puternică azi noapte, și când am venit tot pe ploaie. Până la urmă am ajuns pe zona de pescuit și vedem ce este. Rămâneți cu noi până la final și sper să iasă din nou un episod bun de la Dunăre. Am ajuns până la urmă pe locul de pescuit. Cum am ajuns, a și început ploaia. Am apucat totuși să stropim cu puțin insecticid aici și e mult, mult, mult mai bine cu țânțarii. Mult mai lejer. În mod normal nu prea se putea sta acum pe vremea aceasta. Dezamăgirea mare însă este dezastru găsit pe aici. Gunoi. Gunoi peste tot, gunoi peste gunoi. Am zis să fac cadrul ăsta așa în seara asta până băgăm și noi lansetele la somn. George s-a apucat acolo de montat cortul, așa ne-am împărțit treburile. El azi că se ocupă de campare și eu mă ocup de lansetele amândurora. Salut, George! Aici ne-am adus momelile. Lipitori imense din nou de la Neadan, râme negre de Tulcea. Am și două cutii de viermi. După mult timp am de gând să fac și eu o partidă
la feeder, n-am mai pescuit de mult la feeder și împreună cu George o să ne băgăm mâine cu câte un feeder pe undeva pe aici. Despre gunoiul ăsta vorbeam, găsit în scorbura asta de copac. E clar că locul fiind accesibil, cunoscut de multă lume, fiind și un loc superb de pescuit și de campat și unul dintre locurile accesibile chiar și pe cota mai mare, gunoiul e la el acasă. O să strângem tot, o să fac o filmare la final. Noi și arătăm cum lăsăm în urma noastră, nu spunem doar că am făcut curat și cam atât. Dezastru am găsit pe aici. Însă, na, asta e. În seara asta, cort, campare, tabără, câteva lansete la somn, dacă tot avem lipitori și râme negre. Și mâine facem un pescuit la feeder. Să sperăm că o să ne lase și ploaia. Aici nu se simte pentru că suntem adăpostiți de copaci, însă plouă bine de tot. Și din ce am văzut pe prognoză, o să plouă până târziu noapte. Deci nici nu poate fi vorba de un pescuit activ așa în seara asta. Încercăm puțin acum pe seara la somn și, cum am zis, mâine încercăm la feeder. N-am mai pescuit de mult la feeder și chiar vreau să fac o partidă de feeder mâine pe zi. Sunt pregătit și cu tot ce trebuie în materie de feeder. Vă prezint mâine și echipamentul și nada și cam tot ce folosesc. Am vrut așa să vă arăt, însă nesimțirea unor pescari de Dunăre. Ne chinuim noi cu programul nostru, cu malurile Dunării curate, tot batem monedă pe asta, însă iată ce poți să găsești într-o scorbură de copac. Și oricum malul e plin și mai încolo sunt gunoaie. Păcat de frumusețe acestui loc. Evident, dacă apare ceva la somn noaptea asta, nu prea am speranțe mari, pentru că Dunărea este într-o scădere masivă. Ieri a scăzut 25 de centimetri pe zona Giurgiu, unde pescuim. Și spuneam, nu prea am speranțe de pește mare, dar am și zis că vin să mai fac și o partidă de feeder așa, că n-am mai pescuit de mult. Dacă apare însă ceva, la George în special, revenim cu un cadru așa de noapte. Vine seara încet și odată cu seara vine și furtuna. Hai să vă arăt așa cum arată cerul aici în partea dreaptă. Au fost vreo 2-3 ore de acalmie, acum pe seară s-a făcut ora 8 și jumătate acum. Cerul e gri în partea cealaltă, în spate nu vă mai arăt că e negru. Și o să vină furtuna mai mult ca sigur. Condițiile de pescuit sunt grele, apa e încă tulbure și cea mai mare problemă e că pe fire se depune foarte, foarte, foarte multă mizerie. Nu iarbă, mizerie, frunze putrezite, cam o jumătate de metru așa de la nod în sus, la prima tură de schimbat lansete. Am zis să le mai schimbăm acum o dată pe seară. Cel mai important lucru și cea mai mare fericire e că putem pescui, însă, și nu ne deranjează absolut deloc țânțarii. A bătut și vântul puțin. Ce vreau să vă spun cu update-ul ăsta, eu mi-am băgat două lansete aici, în extremitatea din stânga, și George s-a lăudat cu niște senzori să mă ajute. Probabil n-auzeam clopoței de aici, m-am urcat sigur în caz că trăgea. Noroiul prin maluri se poate vedea, e cumplit. Așa ne perindăm cu cizme.
S-a lăudat George cu senzori, mi-am împrumutat doi senzori, însă bineînțeles că nu am auzit niciodată stația și când am schimbat lansetele a venit și primul pește. L-am pus în juvelnic doar așa ca să îl arătăm mâine cum îl eliberăm, un somotel așa la vreun kilogram, e de reținut însă o să-l eliberez. Aici a venit, am schimbat lansetele, avem o trăsătură fix acum. Da, a atins-o un pic pe aia din dreapta. Încă mișcă la ea ceva. Da, și chiar când am venit să schimb lansetele, să le reîncar cu râme și lipitori, am găsit un somotel agățat. N-am auzit senzor, n-a plecat stație, n-a plecat nimic. A venit totuși primul pește, însă cum v-am zis, apa e încă tulbure. Scădere masivă, masivă, masivă și... foarte multă mizerie pe fir. O să fac mâine un cadru cu o lansetă ținută cam așa, cam o oră, oră și jumătate, cam jumătate de metru de la nod în sus, e plin de mizerie, de frunze mucegăite, frunze uscate, deci nu e iarbă, e mizerie. Frunze mucegăite, în principiu, care ne îngreunează puțin pescuitul, însă na, asta e situația. Măcar ne miroase mâna pește, nici l-am filmat pentru că nu eram pregătit pentru o trăsătură. Peștele era deja agățat. Aici mai am celelalte două bețe pe somn. Am băgat 4 lansete în total. Iar de aici încep cele 4 lansete ale lui George. George, nefiind pescar de Dunăre, fiind pescar de baltă, pescuiește cu lungimile astea de 3,60, bețele lui de baltă. Și a dat și el seama că se chinuie cu ele, însă na, urmează cele de 2,7, de dunărean adevărat. Noroi mult, cizme, mai spălăm la bocanci, mai... Dar ce să facem? Te-ai lăudat cu senzorii și n-a plecat stația când a tras peștele. Și vezi că acum am mai dat două ciocuri în ea când eram eu lângă ea și la fel n-a plecat. Mai sus avea cizorii. E cât de sus? Că e la al doilea inel. Îi punem mai sus? Da, pentru că astea de dunăre sunt mai rigide. Eu da. Pot să pun la al treilea. Îi punem mai sus. Dar sunt rigide. Să sperăm că vine și ceva mai mare, că vrem să facem un ceaun de pește prăjit mâine. Condițiile încă nu sunt cum ar trebui pentru un pescuit cu rezultate mai notabile și cu așteptări mai mari. Furtuna vine, ăsta e update-ul de seară, mai stăm puțin, mâncăm ceva, ne băgăm la somn. Mâine pescuiesc la feeder, că n-am mai pescuit de mult. Și vedem ce iese și de data aceasta pe canalul de YouTube doar pentru dunăreni. Pentru prima oară cu domnul Controlul Dăunătorilor. Așa e nickname-ul lui. De un an jumate trebuia să ieșim amândoi la pește. Da, aproximativ. Torențială! Olo! Mamă, mamă, mamă! Ce vreme am prins și noi, George! Bine că nu plouă! Bine că nu plouă, a? A început ploaia? George, săracu, a zis, punem winterskin-ul la cort. Ce ai, mă? Punem winterskin-ul la 18 grade noaptea? Era bun? Bine, nu? Torențial plouă, frate! Îl dau înapoi, pentru că știu. Da? Mamă, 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 ce-i dă? Ce-i dă? E pe subia sau peste? Nu, e pe subia, Ioane. Uite, vine, dar nu pot să mulinez aici. Are pește. O să iau un mincioc? Nu știu dacă e de mincioc, dar pește are sigur, că vine și greu. Ioane, o să iau și un mincioc. A, uite. E micut? Da, nu.
A plecat cu ea în copac. Da, s-a dus în mare. Dar nu e mare, nu. Firul ăla e ok, da? Da. Și noroi și ia. Hai că are un chirjoan. Da, uite, uitați condiții de pescuit. Băi, trebuie să facem reclamație că nu e asfaltul bun. Condiții de pescuit. Stai mă aici, mă. Hai că a mai venit un somotel, eram în cort la masă. De reținut, așa. Era un cur la masă, am auzit clopoțelul și mersese cu lanseta naval mult. Dar condițiile sunt după ploaie acum. Nu ridic capul că... Nu știu dacă mai filmează camera. Asta e. Ia, să arătăm așa, să arătăm gura. Slăbește frână. L-ai băgat în prag. A început ploaia după câțiva moronași, o ruptură la mreană și m-am tras un pic pe dreapta. Dacă a început ploaia, s-a băgat domnul controlul la feeder aici. Vin și mai mici, vin și mai mari. Moronașul ele pe zonă. Pentru partea de feeder o să pescuim cu vierm, bineînțeles. Am și ceva bonduri la mine, însă canadă o să folosesc de la Dynamite Baits. O să combin două nade, ambele din gama Silver X River, o nadă foarte bună pentru mreană, și Canal and Lake, o nadă cu care sperăm să atragem și ceva moronași pentru că are o tentă așa de brăză. Astea sunt cele două nade cu care pescuiesc. Imediat o să vă arăt și echipamentul cu noul meu băț de feeder de la Okuma. Facem nada și ne apucăm cât de repede de pescuit. Bun, hai să vă prezint și echipamentul cu care pescuiesc la feeder astăzi. Sunt pentru prima dată cu noul meu feeder de 360, Okuma LS8K.
George e aici în dreapta mea cu feederul meu de la cei mari de 3 metri. El n-are încă un feeder, dar l-a prins pescuitul ăsta din ce văd așa. Așa mi se pare mie. Da, e un pescuit captiv. Problema e cu legatul cârligelor mici, însă ne descurcăm. Cum am zis, eu sunt pentru prima dată cu feederul meu de la Okuma, LS8K, de 360. Încă nu i-am dat jos țipla de pe cotor, mi-e milă sincer. Pe noroaiele astea să-i dau jos țipla de pe cotor. Acțiune 60-120 de grame, un feeder absolut superb, sunt încântat de el pur și simplu. Mulineta e aceeași pe care o știți, am mai tot prezentat-o, Okuma cei mari, de 5500. Fir principal am un sufix de 0,26, iar ca montură, direct pe firul principal am o bucată de fluorocarbon de 0,30, apoi un conector din ăsta mic de feeder de la AS, coșule tot de 100 de grame tot de la AS, împletitură trecea, eu pescuiesc doar cu împletitură trecea la feeder, firul de forfac e de 0,15, noul fir de la Sufix Advance, iar ca și cârlig am un VMC Mystic Trout. Cam ăsta e ansamblu cu care pescuim. Nada v-am prezentat-o, ceva de la Dynamite Baits. Morunașul e în mare vervă. Chiar ne distrăm aici. O zi norată, însă trăsăturile la feeder ne fac partida mai frumoasă. Aflat la doar 10 minute distanță de centrul capitalei, magazinul Total Fishing vă așteaptă să descoperiți o gamă foarte mare de produse de la cele mai renumite branduri pentru pescarii de Dunăre și nu numai. Cu o suprafață totală de peste 700 de metri pătrați, magazinul dispune și de o parcare în curtea interioară. Consultanții din magazin sunt pescari cu experiență și nu vor încerca să-ți promoveze anumite branduri sau produse. Poți face schimb de idei sau informații despre pescuit, despre echipamentul potrivit stilului tău, poți vedea sute de modele de lansete sau mulinete, fire și accesorii, bagajerie, sonare sau nadă de la cei mai importanți producători. Total Fishing oferă și livrare în aceea zi în București dacă te grăbești să pleci la pescuit și produsele sunt în stoc. Dacă nu ești din București, încearcă www.totalfishing.ro. Navigarea este facilă, găsești produsele structurate pe stiluri de pescuit și poți filtra produsele după cele mai importante caracteristici. Total Fishing livrează rapid, iar comenzile de peste 300 de lei beneficiază de livrare gratuită. Noi am ales Total Fishing. Încearcă și tu! Thank you.
Dacă aveți nevoie prin pădure, pe la Dunăre, sau dacă mergeți să scoateți râme din pădure, râme albe, cam așa. Cam așa trebuie să vă blindați. Noua creație lui Potechon. Să mergem în pădure. Elegantă, peste posterior. Nu ține mult. S-a cam tăiat feeder-ul, dimineața a tras bine. Ne-am apucat și târziu de pescuit la feeder, ce-i drept, în jur de ora 8. Însă până pe la 12:01 a tras destul de bine. Am eliberat mulți pești, plăticuțe, morunași mici și mrenuțe mici. Am avut și o ruptură de omreană mai mare. Am oprit doar vreo 5-6 morunași mai îmbrăcați, așa, și câteva plătici, pe care o să-i facem la ceaun imediat împreună cu George. Ca o altă informație așa de interes, e plin de puf pe aici, puful de plop încă își face prezența. Astăzi a bătut vântul puțin la prânz și s-a cam umplut de puf pe aici. Mizerie pe fire în continuare, pe apă mai vin și pomi, mai vin și crăci, am și filmat un pom imens care cobora la vale puțin mai devreme. Încă nu e pescuitul ăla la feeder pe care ni l-am dorit, pescuitul ăla de toamnă cu mrene frumoase, cu carași, cu plătiși mari. Pește se prinde la feeder, trăsăturile sunt destul de dese dacă stai pe el și faci un pescuit de feeder corect. Însă talia peștilor nu e satisfăcătoare. Morunași cei mai mari la 600-700 de grame. Mrene undeva la kilogram cea mai mare. Am avut una puțin mai mare, dar nu foarte mare, care m-a prins de pregătit aici în mal și mi-a rupt forfacul. Cam asta e update-ul. Mizerie pe fire, Dunărea în continuă scădere. Trec o groază de vapoare din astea de croazieră care tulbură apa aici în mal. Am scos feederele, ne-am făcut damblaua, facem și un ceaun și sperăm ca în această a doua noapte, pentru că o să stăm și în a doua noapte, o să stăm și în seara asta. Și după o tură în pădure am găsit ceva râme albe împreună cu George. Ne-am blindat bine, ne-am camuflat și am fost să scoatem niște râme albe și mai avem ceva râme negre. O să încercăm și noaptea asta la somn. Aseară doar 2 somotei, poate în seara asta vine și ceva mai mare. Mâine dimineață, cum ne trezim, încheiem și partida. Stăm doar să mai trecem și noaptea asta, că tot avem cortul pus și că suntem pregătiți și cu momeală. Am hotărât să rămânem și noaptea asta până mâine dimineață și mâine o să strângem și o să plecăm. Cam asta e, asta vreau să vă spun, puf în continuare, mizerie multă pe fire, frunze mucegăite, se adună, coboară,
plumbii la vale, împing monturile mal. Avații sar pe aici ca nebunii, ca nebunii. Avem undeva în dreapta, chiar am fost acum și am pus camera să surprind câteva sărituri de avat. Avem niște avați pe acolo care sar așa în ciudă. Pe George l-a disperat de când a venit. Asta e update-ul. Dacă apare ceva noaptea asta, evident că filmăm tot ce putem. Ne băgăm și noi la ceaunul ăsta de seară împreună cu George. Chiar vrem să mâncăm un pește proaspăt. Chiar n-am mai mâncat de mult pește proaspăt pe malul Dunării și dacă tot avem după câteva ore de feeder astăzi câțiva pești de reținut așa și de băgat la ceaun, am hotărât să facem și un ceaun. Dacă apare ceva, revenim cu filmare. Dacă nu, ne vedem mâine dimineață cu cafeaua de final, curățenia de final, pentru că vom lăsa locul impecabil, cum v-am obișnuit, și cu concluziile după această nouă ieșire pe Dunăre în condiții, în continuare, chiar dacă Dunărea a scăzut, în continuare grele. Așteptăm vremuri mai bune, așteptăm ape mai bune și evident că vor veni și partidele alea bune pe care le așteptăm cu toții. S-a adormit Ciogu? Să-i pun pauză un pic. Telefonul pot? Din Ciogu? Ia. Ia, oprește avertizorul. Da, filmez, să nu ne mai zăpăcească. Stai că lucrurile sunt. La ce a intrat? La ce a intrat? George vrea să prindă și el primul somn, acum pe serat. Este Enia, dă-i-o că Enia. Op, op. Da, Enia. Ușor. Aduc minciogul? Sau nu e de mincioc? Da, e de mincioc. Ușor.
Ia mai slăbit un pic puterea. Oho, oho, oho. Nu, că nu e mare. Uite-l pe acolo. Ai emoții, mă? Un pic, așa. Te va ține tot tare, Ioane. S-a dus în dreapta, mă. Aha, aha, e frumos, e frumos. Câteva chile, e frumos. O, oh, e mare, bă. E mare, bă. Da, da, are dar Ioane, să vă duc un pic. Oho! Asta e George! Bravo, mă, băiat, mă! Bravo, mă, băiat! Primul somn după 30 de ani! Direct la mare, de 5 kg! Aici n-a tratat nimeni zona asta. Hai să mergem la bază. Băieți, suntem departe. E plin de țânțari aici unde suntem. Luminează un pic pe el și revenim acolo la tabără. E frumos, frumos ăsta. 4-5 kg, cam așa. Hai că n-am greșit până la urmă, că a rămas și noaptea asta. Puțină muncă, puțin sacrificiu în pădure. Râme albe direct din pădure, pentru că nu mai aveam cine știe ce râme negre. Și lipitorile, cele câteva care rămăseseră de aseară, au murit. Ați văzut de vreme pe filmare, am fost în pădure, am scos câteva râme. Se mai vede ceva de fum? Se vede, nu? Da, da, da. Și iată că a venit și un somn frumos. De pe mal chiar e o captură frumoasă. La râmă albă de aici din pădure procurată. Râmele pe care le-am scos noi, nu? Da, da. Le-am plecat mascați. Exact. Pân șanțuri. La lanseta mea, aruncată corect, de mine. Corect. Însă un pește scos de George, după cei 3 prinși de mine, 2 aseară și 1 seara asta, somn mă refer. Am stabilit dinainte să tragă, că următoarea trăsătura va fi trăsătura lui George și drillul lui. Din păcate pentru el a tras-o pe lanseta mea. Deci peștele este, al cui e peștele? Salut, doamne, doamne. Cam 5 kg așa, zic eu. Să-ți luăm o cârpă. Să nu ne rupăm degetul. Frumos. De pe mal. Un pește frumos. Un pește superb. A dat avatul ăla la clonc pentru noi și l-a chemat. Da, chiar frumos. Hai să-ți fac și eu o poză, că tu l-ai scos până la urmă, a fost drill-ul tău. Scur, bă, scur drill-ul. Mai venit unul în toi în nopții. Tergăm pe-n păduri. Gata? Da. E frumos. Oho, ce mai frumos. Felicitări, Ioane. A doua noapte. Da, ce frumos e. Dacă ține la lase. E frumos și ăsta, 4-5 kg. Are mai bine. Da? Da, da, e mai bine ca... Da. Ești după somn. Finis? Da, da, da. A doua noapte. E la fel ca ăla, da? O fi fratisul. Eu zic că e un unchi. Lampa? Da, da, da. Lasă, lasă, trebuie. Să facem lumină. Gata. Oh, e mai mare ca ăla, Ioane? Da. Mai mare. La două noapte. Am mai venit un ciuciulan la două noapte. La râmă albă, vină cu acest să și filmez, să nu zic că... Uite, mă, se vede pentru ce am muncit, Ioane.
Hai să-l arătăm, stai să iau cârpă. Ia, stai că da. E la fel ca ăla, George. E mai mare, mă, un pic. Da, bă, cam acolo e. Cam acolo e. În seara asta a fost seara de somn, George. Încă unul. Tot așa, la vreo 6. Cam așa. Încă un mocofan din ăsta, la două noapte. Așa. Stătea cu minte acolo la set. E, da, așa. Când îl aici frumos, frumos, frumos. Uite-ți lucește. Ia, lasă-l și așa pe lângă tine. A, uitați-vă. E, Ioane, poți să-l duci la școală, e are vârsta. Frumos. Frumos, frumos, bravo. S-a dus? S-a agățat, a băgat-o în agățătură? Neața, venind după o noapte furtunoasă, așa aș putea spune. Activitate bună, bună, bună azi noapte la somn, neașteptat de bună, în condițiile astea grele de pescuit. Și în condițiile în care ne-am hotărât pe ultima 100 de metri să rămânem și azi noapte. Planul inițial era să ajungem vineri seara și să stăm până duminică după amiază, deci două nopți de pescuit. Să pescuim noaptea la somn și ziua la feeder. Însă dezamăgiți de activitatea slabă a somnului din prima noapte, doi somotei. Unul la 1 kg eliberat și unul undeva spre 2 kg. Dezamăgit și de talia peștelui la feeder, chiar dacă trage destul de des și poți să prinzi o cantitate bună de pește la feeder. Talia peștilor, cum am zis, nu e cea pe care noi ne-o dorim, nici nu e... Cei care mă urmări știți cu toții că feederul nu este o tehnică de pescuit pe Dunăre care să mă încânte foarte tare. Prefer peștii mari, prefer pescuitul de așteptare la pești mari și oricum, cum am mai tot zis, e plin YouTube-ul de moronași, mărenuțe, pește plătică, pește prins la feeder, pescuit la feeder, pescuit la method feeder și mă gândesc că na, n-ar mai fi așa interesant canalul ăsta de YouTube dacă și eu aș pescui tot la feeder și aș scoate tot pești mici. Dezamăgiți de toate lucrurile astea, ne-a trecut prin cap ieri după amiază să plecăm, mai ales că râme negre nu mai aveam foarte multe pentru următoarea noapte, mai ales că cele câteva lipitori rămase și uitate, bineînțeles, de noi în soare, decedaseră. Nu știu dacă se aude pe fundal, dar sar niște avați acum de dimineață, e cam 5:30 ceasul, sar niște avați pe aici prin față, imenși. Ne-a trecut prin cap să plecăm, însă până la urmă am zis că fiind prima ieșire cu George după atâta timp să rămânem și a doua noapte, sâmbătă seara. Clar, rămânând și a doua noapte, trebuia să facem rost de ceva mumeala de somn pentru a doua noapte. N-avea rost să stăm o noapte pe malul Dunării doar ca să pescuim a doua zi la feeder sau să stăm cu plansetele pe mal. Ne-am făcut curaj, am luat combinezoanele pe noi, balistol cât cuprinde, am mers în pădure undeva la 200 de metri, am găsit acolo o șansă în care am găsit ceva râme albe, nu foarte multe, cam 40 de râme așa în total după vreo o oră și jumătate de săpat insistent așa. Și iată că munca noastră a dat rezultate, azi noapte am avut 5 trăsături la somn, un pește scăpat în agățătură, am ajuns un pic cam târziu, undeva aici în stânga, în aval. Și 4 pești puși pe mal, am mai venit în somn acum vreo oră, de aia sunt și treaz la ora asta, George încă doarme. Pe la 4 și jumătate
Am mai venit un somn undeva la 2 kg pe care nu l-am mai filmat. Neavând absolut nimic la îndemână, am ieșit din cort fără telefon, fără GoPro, fără nimic. După acel somn nici nu mai m-am culcat, bineînțeles. Am făcut un foc, mi-am făcut cafeaua și m-am gândit să împărtășesc și cu voi dimineața asta superbă pe malul Dunării. Cu o cafea lângă foc e pentru mine cel mai frumos moment în pescuitul pe Dunăre. Dimineața lângă foc cu cafeaua în nas. 4 pești frumoși prinși azi noapte, 2 undeva la 2 kg, 2 la 5-6 kg după estimările noastre, ați văzut și voi pe video. Ce vroiam să vă spun și aspectul pe care vroiam să pun accent cu odată cu update-ul ăsta așa înainte de plecare este că uneori trebuie să facem și anumite sacrificii și să nu ne lăsăm așa duși de primul impuls și de dezamăgirea unei partide începută slăbuț, nu dezamăgitoare, dar slăbuț totuși, să nu ne lăsăm așa induși de primul impuls și să avem în continuare încredere că Dunărea e imprevizibilă, Dunărea niciodată nu te dezamăgește și iată că de data aceasta nu ne-a dezamăgit nici pe noi. 4 pești chiar frumoși prinși, 4 somni prinși azi noapte. Cum am zis, am mai avut încă o trăsătură, 5 trăsături, al 5-lea pește s-a dus în agățătură. O noapte în care eu cel puțin nu prea am dormit, George acum de dimineață recuperează și el. Cred că am adunat așa vreo 2-3 ore de somn în total. O noapte, spre mirarea mea, bună, apa scade în draci, o vezi cu ochii cum se duce, cum fuge apa pur și simplu, cum am zis, a scăzut 3 metri, de la 490 cât era cota acum 2 săptămâni când am fost ultima dată, acum cota a ajuns la 190. Cu toate condițiile astea grele, cu apa asta încă puțin tulbure, cu pomi bușteni care curg pe apă, cu o mizerie de nedescris pe fire, mai ales când trece cât un vapor din ăsta de croazieră, pentru că au trecut foarte, foarte multe vase de croazieră. Cred că niciodată n-am văzut atâtea vase de croazieră trecând pe Dunăre. E și perioada lor, cei drept, perioada de vară în care croazierele sunt la ele acasă pe Dunăre. Lansetele trebuie schimbate imediat, la 10 minute se umple cu frunze mucegăite, cu iarbă, cu mizerie, cu rădăcini smulse din maluri, cu fel și fel de chestii. Iată că în toate condițiile astea neprielnice și cu noi aproape plecați acasă, până la urmă partida s-a schimbat la 180 de grade și astea sunt partidele, astea sunt momentele și astea sunt lucrurile care ne fac să iubim atât de mult Dunăre. Nu mai stă mult, îl aștept doar pe George să se trezească, am mai schimbat acum cu ultimele râme lansetele, acum vreo jumătate de oră, dacă mai apare ceva, bineînțeles că vom filma. Îl aștept pe George să se trezească, mai beau o cafea și cu el, mai facem o cafea și mergem către casă. Până la urmă, planul de la început, vineri seara, duminică la prânz, ne-am ținut de el, cu toate că am vrut să plecăm acasă, însă iată că și munca noastră și toate ciupiturile pățite prin pădure pe acolo după râme albe, până la urmă au avut efect. Am vorbit destul, revenim cu încheierea, repet, o noapte la care, sincer să fiu, nu că nu speram, nu mă așteptam în primul rând. Domnul George, știți că cele mai bune chestii ies așa, nepregătite. Cum a fost partida de pescuit? Minunat, dați-vă mai înapoi. Minunat, chiar a fost minunat. O partidă în condiții dificile, am fost alergați de către ploaie, vânt, furtuni grele, somn puțin, muncă, muncă, muncă. Râme în pădure. Muncă. Ai prins exact speciile pe care nu le mai prinsese de 30 de ani de pe Argeș, de când din copilărie, somn și mrean. Da, corect. Ne mai vedem? Dacă ne ține Dumnezeu sănătoși, cu mare drag. Cu mare drag. O frumusețe. O frumusețe nesperat. Recomandăm cu mare drag, dar să veniți pregătiți. Să nu faceți rabat la nimic din tot ce vă trebuie. Hai, dacă tot am pornit cadrul, să arătăm un pic și cum lăsăm locul de pescuit.
În strâng asta sau? Da. Am strâns absolut tot, tot ce se putea strânge. Aici mai sunt bagajele noastre, bineînțeles. A venit și tata lui Mihai Ivănescu, s-a băgat aici în locul meu de feeder. Prins și el câțiva muronași acum repede. Așa rămâne locul de pescuit. Curat. Foarte curat. Aici era plin de saci. Ce înseamnă sticle și doze le-am băgat aici la sacul ăsta pe care o să-l urcăm imediat în probagaj. Așa rămâne locul de pescuit în urma noastră. Așa ar trebui să facem toți. Pentru maluri curate și pentru ca Dunărea să ne recompenseze cum ne-a recompensat pe noi de data asta când ne așteptam mai puțin. Ei sunt vedetele partidei. 6 și ceva, 5 și ceva, 6, cam așa. Ei sunt vedetele acestei partide. Mai avem și vreo, nici nu știu cât sunt. Încă vreo 4 cam la 2 kg. Tot ce înseamnă murunași sau mrenuțe. A fost eliberat. Așa se încheie partida noastră. Acestea fiind spuse, să ne vedem sănătoși cu bine la următoarea escapadă pe malul Dunării și nu uitați, Dunărea te dezamăgește, dar niciodată nu rămâne dotoare.